Ce-ai rămas mă așa în urmă? Ia! Cum era aia? Ziua 3. Azi avem speed opening. Da, și bine. Best move. Aseară am ieșit un pic, am băut vreo 2-3 beri și am fost la Legends, am văzut locația, am mâncat acolo că avem 50% reducere. Azi am ieșit să filmăm. Mai avem niște chestii de filmat. Ion e foarte svară și bău. E prima oară când văd cactus. Foarte frumos. Avem cactus, avem rom, avem Red Bull, avem Pepsi. Facem un outfit check, să vedem cine a dat Pepsi. Păi ia să vedem cine a dat. Ne-a dat un tricou. Da, care e de la Hamza, care e foarte, foarte tare. Ia niște șosete. Și șosete și ghiozdanul care a meu l-am blocat, nu știu cum a reușit, dar în fin, asta nu mai contează. Și de băut. Bă, azi ne pregătim pentru o zi, sperăm, vedem dacă câștigă vreo unul, punem partea asta, dacă nu, Dacă vedem. facem o pauză. Sperăm să câștigăm și noi ceva, măcar la speed opening. Avem ceva, Bă, din concurenți. 5 trebuie să răzbate. Da, trebuie să facem 8 sticle de suc, să nu zic ce. Da, în cel mai bun timp, premiul întâi e 300 de euro. 300 de euro, locul 2, 200, locul 3, 100. Da. N-avem emoții momentan, dar o să avem curând. Am intrat pe rând în bar, ăsta n-ai intrat că se simte încă cum te simți. Mor rău și răcit și de toate. Nu știu dacă asta... Toate bolile de mine. Hai pe aici. E mișto ca amintire pentru noi. Când o să ne uităm peste câțiva ani ce am făcut. Da, de acolo. Amintire. Și nu să rog de tot. Eu... Cum a fost ziua de ieri? Așa, în linii mari. Da? N-am făcut prea multe. N-am făcut prea multe, doar că am fost foarte mult pe drum. Cum a fost ăla, speed? Pentru prima oară 10-29. Ah, da, că tu n-ai mai participat. A fost niciodată, nu, dar a fost 10-29 și am și uitat să zic o secundă mai repede să. Dar oricum nu câștigai, chiar dacă ziceai secunda aia. În fine, 11 și ceva, 11 jumate, nu contează. Dani, tu ai spus 10, nu, 12, pe acolo, 12. Și tu ai zis 11, nu? 9. 12, dar se deschideau foarte greu. Da, problema a fost că erau niște sucuri carbogazoase la 0,25 și capacul nu se deschidea greu, se deschidea. Adică nu am fost singurii care am avut problema asta, foarte mulți barmani au avut problema asta cu desfăcutul. Și da, asta e, n-am luat niciun loc. Oricum, ca idee au fost 8 sticle, cel mai rapid timp. Plecai cu mâinile de pe masă, startul te-l dădeau ei, bam, și trebuia să treci mâinile și să zici stop, altfel nu se oprea timpul. Un barman chiar a scos 6 și ceva și a uitat să zică stop. Vezi că a sus aproape 6 secunde, avea la 5 ceva terminat. Da, și n-a zis stop și... Și aștepta aplauze, că a uitat să zică stop. Și a uitat să zică stop și au mai trecut 6 secunde, au făcut 12 și ceva, adică mult peste noi și a desfăcut 8 sticle în 6 secunde, adică... Da. A desfăcut încă 8 beri în bar și le-a dat capac. Da. În fine, o zi interesantă, grea, acum mergem pe plajă și ne antrenăm. Oarecum, eu o să mă uit la băieți că mor de răcit. Da, ăsta e răcit rău. Vin să-i asist, da. Să văd dacă fac frumos. Ceva idei de ziua de azi? Ai idei? Da, v-a plăcut până acum? Da. N-am văzut și Tom Dyer. Atmosfera din barul ăla, deci te face să nu mai pleci de acolo. Da, eu o să vedeți, o să mai pun cadre.
O să vă arăt cu locație foarte interesantă și foarte tare. Poate o să trag niște Foarte cadre. interesantă, că până îți dă cu butoiul în cap. Da, o să vă pun și cadrele alea pe aici undeva, sper. Nu știu dacă o să apară, încă o dată zic, nu știu dacă o să apară undeva, dar asta le face pentru noi. Așa că, hai, ne vedem pe plajă. Antrenament. Vale, să facem story-uri și reels-uri. Ia uite ce facem, Vale. Ulu! Cum să o portați la speed open? Foarte tare. Am scos 799. 799? Adică ai fost atât de aproape să iei locul 3. Atât de, cam vreo 50 de cenți, nu? Să fi luat 100. Pun filmarea aia care a ieșit după aia. Cât? 799, dar asta înseamnă că ieși undeva cu 5 parcă, nu? 5 sau 6. 777, am așteptare. La așteptare, a dat 37. Să se vadă priveliștea asta frumoasă. Și cum ți se pare barul? Că n-am apucat să te întreb. Alo? Da. Vreau să mă mut în Portugalia. Ai auzit? Ai auzit, Alina? Vreau să mă mut în Portugalia. Ai auzit, Alina? Așa că fă-ți bagajul. Fă-ți bagajul. Hai, de fapt. Deci mă rog aici. Da, acasă. Da. Hai. Hai să ieșim că... Hai să ieșim că... Nu știu dacă mai ieșim. Ești obișnuit, ești de la Mangalea. Deci ca să vă dați seama unde am intrat, am vrut să fac un reels. Bine, pe lângă am filmat o jumătate de oră. O să las pe Doppler. Greu. Afacerea alea, deci că erau rupite. Să-mi va... Da. Da, corect asta. Prima încercare a fost bună, dar am avut să fac din nou. Cât ai luat prima încercare? 680 ceva? 600. Nu, a doua, asta e a doua. Prima. Adică cu 777 cred că ai ieșit 4 sau... Da, așa au zis băieții că dacă luăm vreo unul îi bem pe toți beri. Da, așa bem. Să căutăm un om, să-i luăm bani. O să luăm bere. Da, mai avem Big Ass Move. Că banul are o caractare rău. Am încredere. Mai sunt vreo 2 pretendenți, nu numai banul. Acum depinde cum o să dea... Nu mai zic nimic, că... Auzi? Las că așa am zis și când am venit prima dată și am tras cadre pe plajă, când am făcut reels-urile alea și am zis că las că le arătăm noi cine sunt români și desfacem. Și am desfăcut. Și l-a desfăcut. Singura. Deci revenim cu detalii despre Big Ass Move. La urmă. Ciao, la mulțumesc, mai preț. Ești pregătit? Yes! Romania, Alexandru Panu. Poate dacă nu la speed.
Zi-mă, cum ți s-a părut, acum că e liniște, cum ți s-a părut în seara asta? Frumos. Am dat cuile de gard. Ce ai făcut? Am făcut o mișcare care mi iese din 20. Păi de ce ai făcut-o pe aia? Păi de ce nu? Trebuie să faci ceva greu, nu? Ai grea Păi nu, te întreb. Ce vrei să fac? Ah, ok. Am dat-o de gard. Ce să fac? Da? Mi-a ieșit de gard. Lui chiar a ieșit bine. Mi-a ieșit din prima, dar mișcarea pe care a făcut-o el, eu o fac la încălzire. Ce pulangiu. Deci el doarme pe canapea în seara asta, să înțeleg, nu? Așa. A doua, dar n-a făcut ceva cu cine știe ce. Tu știi și eu. Da, noi. Aia este grea tehnic, dar ce să știe ceva? Corect și asta. Că ăla de femeie. Dar cred că te-a pus ăla. Și lunar, ce ți-a ieșit? Și s-ar putea dacă... Depinde de juriu. Da, depinde. Zi, bă, ți-a ieșit? Da, mi-au ieșit ochi. Uitați în sus să-mi dau cu sticlă de tavan. Dar de ce te-ai uitat în sus? Atragi banii, au mame. Să vină banii. Deci mâine the big day, nu? Cum vă place scena? Bă, Mă place și nu trebuie foarte mult să ne avantajezi. Am așa mă. Da? Scena. Scena? Da. Bă, mie mi se pare un pic așa. Adică te apă mult peste cap, că e scena mică de înălțime. Da, pentru mine e perfect. Da, concluzia e că scena e mișto. Auzi mă ce întreabă Laurențiu, ție nu-ți dă panică când ai oamenii așa aproape de tine? Nu prea am avut lângă mine niciodată eu pe oameni. Da, deci concluzia e că mâine s-ar putea să facem și noi ceva treabă, poate de domnul. Așa ne dorim, da. Ne trezim cu mindset-ul ăsta să facem. Așa, plănuim ca dimineața să mergem la plănuim. Dimineața am zis că mergem la antrenament. Era pe acolo un parc, am văzut, m-am uitat pe hartă. Da. Bine, așa că dimineața la 6 ne vedem, 6:30. La 6:30 sau 6? La când ne trezim? Nu, seara. Seara, da. Trezim. Dar ce are, mă? Mergem și ne antrenăm frumos pe plajă. Bă, la 9:30 trebuie să fie acolo deja. Haide. Și 3 ore? Păi nu, să ne trezim, mă. 7:30 pleci la 8 și ceva. Mănânci în parc.
Bravo, mă! Mersi. Piticule. Manu, ce faci, bă? Au ajuns până aici, Ești, Manu, a avut o noapte, a învățat toate limbile de pe planetă. N-are ochii cu el. Îți ca la tine la Mangalea. Spărcile. Așa ești la Mangalea? Vă supărați, ce faceți aici? Am murit puțin. Revin imediat. Cum a fost pe barcă?
Am dus până la Costine și înapoi. Nu mai venea acasă, uite. Ți-a plăcut? Nu mă și voi în pace. Ți-a plăcut? Cum a fost aseară? Apa la câine am băut. Am băut apa la câine seara. A fost o seară. Cum a fost o seară? Mi-a plăcut rău de tot. Ar merge o bere. I-am zis că a fost o seară. Ciorbă și cel mai fericit. Ciorbă de burtă, dar A zis, ba, nu, că a băut și apa la câini. Știi, da, e și fus orar oricum. Oaia neagră a familiei. El filmează, dacă